Bună dimineața! Astăzi avem tur către James Bond Island, dar până acolo am oprit la un templu. Se numește Suan Kuha Temple, cu siguranță n-am pronunțat cum trebuie, așa că o să vă las scris pe ecran, unde este un templu budist. Thailandezii sunt în proporție de peste 90% budiști. Și intrăm acum în templu, după care o să mergem la Monkey Cave, e undeva lângă templu, unde sunt maimuțici de care trebuie să ne ferim, că sunt furăcioase și pot fi agresive, dar măcar de la depărtare să le vedem. Și acum intru în templu, care este făcut într-o peșteră. Cam așa arată. Sunt cu action cam-ul, care nu filmează foarte bine pentru întuneric, din păcate, dar poate filmez mai degrabă cu telefonul ca să se și vadă ceva. Și fix înainte să intru, am primit un noroc de la o pasăre din copac și am pierdut vreo 10 minute din cele 30 pe care le avem aici alocate ca să stau să mă curăț. Da, ar trebui să joc la loto pentru asta, nu? Bun, haideți că vă arăt templu și după aia mergem la maimuțele. Nu mi s-a părut atât de interesantă peștera asta. N-am văzut absolut nicio maimuță. În schimb, erau foarte mulți porumbei. Probabil unul dintre ei m-a și norocit mai devreme. Da, am făcut 2 ore până aici, din Patong, de unde stăm noi, până la această peșteră. Nu știu dacă a meritat neapărat. În fine, acum mergem la port să luăm barca. Vom lua un long tail boat. Nu știu exact care ar fi traducerea corectă în română, dar traducerea mot-a-mot este barcă cu coadă lungă, ceva de genul ăsta. Și asta este barca tipică pentru Thailanda, o vezi în toate porturile, o vezi pe ape. Am văzut-o și la primul tur, la Phi Phi Island. Erau multe bărcuțe de genul, noi n-am mers atunci cu long tail boat, am mers cu barcă, cu motor normală. Dar acum mergem cu bărcuța asta. Sper să fie ok, e mai mică și s-ar putea să se simtă mult mai tare valurile și curenții de apă. O să iau un Emetix ca să fiu sigură. Da, așteptăm să ne adunăm cu toții și mergem într-acolo. Am uitat să vă spun, tot turul ăsta către James Bond a costat 1600 de bați de persoană. La fel ca cel către Phi Phi. Am ajuns la port, cred că asta e barca cu care o să mergem. Mai sunt și acolo mai multe bărcuțe mai colorate. Ne-a dat și veste de salvare ca să o ținem pe noi, deci da, sper să fie totul în regulă. Nu aceea era barca, e asta, care e mai tradițională și mai colorată. Și așteptăm să urcăm. Ne-am pornit, prima oprire va fi la insula Talu, unde vom urca într-un canoe și vom trece printr-o peșteră, ceva de genul acesta. Am înțeles că în cap vreo 2-3 persoane pe canoe, plus cineva care va văsli. Și de-abia după aia ajungem la James Bond, la atracția principală. Ne-am urcat în canoe. Îl vedeți pe Tibi în spatele meu? Ești relaxat? Da. Da? Eu nu sunt foarte relaxată. Și mergem acum într-o peșteră, intrăm într-o peșteră și deocamdată e ok. Da, Suntem safe, nu, da, nu e ok, stai liniștit. Ai văzut că apare varanul la mare. Ce varan? Nu este niciun varan aici. Cred că e plin de varane aici, crocodili, pitoni, șerpi și alte chestii. Dar să ne bucurăm de ce avem în față, adică această priveliște. Și acolo sunt prietenii noștri. Filmare în filmare aici.
Și acum intrăm în peșteră. A trebuit să ne întindem ca să nu dăm cu capul de aceste formațiuni. Hei! Ups! Ok, hai că nu e așa grav. Și am trecut. Gata? Ok. Și am ajuns. Let's dance till we can't breathe. Smooth sailing to the tropical islands. Ocean waves and me kissing your eyelids. All of my time. Și cam asta a fost tot. Am stat 2 minute maxim și am ieșit. Good. Asta e că mai merge undeva, cred. Stați că nu e gata. Nu e gata, am vorbit înainte de vreme. Asta e peștera mai mare. Let's go and feel the ocean breeze. When we make out, I never want to leave. Smooth sailing to the tropical islands. Ocean waves. Asta a fost experiența pe canoe. Ne îndreptăm spre barcă. A fost interesant. E prima oară când mă urc într-un canoe. Nu pot să spun că m-am simțit foarte în nesiguranță. Au fost așa niște vălurele la un moment dat și canoele, vă dați seama că făcea așa. Dar a fost ok. În schimb, arde soarele într-un hal. Mi-am dat jos mâneca ca să mă acopăr mai bine. Da, pe picioare mă ars soarele binișor. Da, fain. O altfel de experiență. Și e bine că l-am avut pe domnul care să conducă canoele, că noi singuri, nu știu unde am fi ajuns, sincer. Da, ne descurcam, sigur, mai ales prin peșteri pe acolo. Da. Da, mergem spre barcă și acum ne îndreptăm într-un final spre James Bond Island, nu? Și după aia la final era prânzul la Fisherman Village. Am ajuns în sfârșit pe James Bond Island, insulă care a primit acest nume după filmul James Bond, The Man with the Golden Gun, cu Roger Moore din 1974. Atunci a apărut filmul și după ce s-a lansat filmul, toată zona asta a devenit super populară. Numele original tailandez al insulei este Khao Tapu, care înseamnă cui sau țepușă în limba tailandeză. Dar după ce a apărut filmul, i-au dat denumirea de James Bond Island ca să fie mai ușor de reținut pentru turiști. Și toată această zonă se numește Phang Nga Bay. Și cea mai cunoscută formațiune care a apărut în film este aceasta de aici. Este o formațiune calcaroasă, toate de fapt sunt formațiuni calcaroase, dar asta e cea mai cunoscută. O să o vedeți în toate pozele și afișele de prezentare ale acestei insule. Următoarea oprire din tur este Koh Phangan, un sat pescăresc unde vom lua prânzul. Este un sat construit pe piloni, iar populația de aici este musulmană. Ok, acum ne direcționează spre mese. Și din ce am văzut e tot bufet, deci poți să-ți iei ce vrei tu. Avem cam 55 de minute aici, mâncăm și după aia ne plimbăm puțin. Stau în capul meu și eu plătesc. Să vedem ce e pe aici. Am luat așa niște creveți pane, niște bile goale, nu știu din ce sunt, noodles, pui curry, orez și niște legume și apă. S-a dus Tibi să ia și niște cola.
mâncat și acum ne plimbăm puțin prin Sătuc, în timpul care ne-a mai rămas, vreo 30 de minute, cred. Trecem pe lângă niște tarabe. Văd că au multe coliere, brățări, bijuterii cu perle. Încă n-am ieșit din bazar. Sau asta e tot pentru turiști? Eu cred că tot e un bazar. Tot e un bazar. Astea sunt bijuteriile din perle. Unele sunt drăguțe, altele nu. Asta chiar e drăguț. Am ajuns la o școală. Ia uitați copilași înăuntru. Foarte colorată. Companie School. Au și un teren de joacă. Acolo se distrează niște copii în apă și de aici se văd foarte, foarte fain formațiunile stâncoase de calcar. Să fac așa o panoramă. Super simpatic Sătucul. Take a walk down to the beach with me. Take a hand, let's dance till we can't breathe. Smooth sailing. Am ajuns și noi la cazare mai înainte, după încă o zi lungă. Și mai devreme am filmat restaurantul la care am luat cina în seara asta. Se chema Tuk Tuk Prime și toată tematica, tot decorul era în ideea aceasta de tuk-tucuri. Avea chiar și o jumătate de tuk-tuk cumva acolo. La baie, robinetul era sub formă de pompă de benzină, iar oglinzile erau din acelea de trafic. Foarte, foarte fain restaurantul și am mâncat a treia supă tom yum pe excursia asta, iar ca gust a fost a doua cea mai bună. Pe primul loc rămâne chiar prima pe care am mâncat-o, foarte gustoasă aceea, chiar dacă a fost cea mai spicy dintre toate și n-am putut să o mănânc pe toată, dar era super plină de ingrediente și foarte, foarte aromată. A doua, v-am zis, cea din seara aceasta și pe locul 3, cea de acum vreo 2 seri, cred că a fost, nu mai știu exact, am pierdut șirul zilelor, dar cred că cu 2 zile a fost totuși și mi-am propus să mai mănânc măcar una până plecăm și mai avem 2 zile până plecăm, așa că ori mâine seară sau la prânz, ori poi mâine. Mâine este ultima zi în Patong, în Phuket, după care poi mâine plecăm spre Bangkok și mai avem jumătate de zi și încă o noapte în Bangkok, după care ne îndreptăm încet, încet spre casă. Referitor la turul de azi de la James Bond, a fost cam dezamăgitor. Ne-a plăcut mult mai mult cel de la Phi Phi Islands, pentru că a fost mai bine organizat, ghidul a fost mult mai fain acolo, era mai prietenos, avea și glumițe în program. Aici ghidul a cam stricat turul. Nici turul în sine n-a fost cel mai bine organizat și v-am zis că a avut niște chestii așa de umplutură și a fost mult mai pe fugă, cel puțin așa m-am simțit eu, decât la Phi Phi și Maya Bay, în condițiile în care și acela a fost un tur grăbit, că n-am avut foarte mult de stat la fiecare atracție. Dar aici jumătate din tur a fost doar drumul dus-întors de la cazare până în punctul de preluare cu barca și înapoi. 4 ore a durat în total tot transferul ăsta. 2 ore dus, 2 ore întors. Și încă vreo 4 ore turul. Ceva de genul ăsta. Singurele puncte interesante sau puncte forte ale acestui tur au fost insula James Bond, care a fost și highlight-ul turului. Într-adevăr, foarte aglomerată insula, plină de turiști ca noi, dar ne așteptam, știam, adică așa a fost și la Maya Bay și în toate punctele astea, în toate atracțiile astea importante. Așadar, punctele forte au fost insula în sine, insula James Bond, peisajele care s-au văzut din barcă. La întoarcere am trecut și printr-o pădure de mangrove, așa foarte puțin, înainte să ancoreze, dar a fost interesant.
și sătucul acela pescăresc, dar din păcate nu prea am apucat să vedem mare lucru, mai mult l-am văzut din barcă. Mi-ar fi plăcut să putem sta mai mult să le explorăm, dar da, asta este. Noi mai mult am trecut printre tarabe și prin semi-bazarul acela, nu am văzut efectiv satul în sine. Și da, cam asta a fost. Dar, pe de altă parte, mi-ar fi părut rău dacă nu mergeam, că nu știam ce pierd. Însă cred că mai erau și alte opțiuni, de exemplu să nu fi luat un tur cu mai multe opriri, ci să fi mers poate direct în port și de acolo luam ceva, nu știu, transport public, o barcă din aceasta, tip transport public, care să ne ducă la James Bond. Da, nu știu, nu ne-am interesat de alte opțiuni, am mers pe varianta asta de tur organizat și da. Dar ghidul, cred că dacă ghidul era mai ok, poate și turul în sine ni s-ar fi părut mai în regulă. Foarte seacă, era o femeie foarte seacă și atâta spunea. Aici stăm, nu știu cât stăm, să vă luați tot, să lăsați vesta de salvare acolo, repeta chestia asta, tot mai mult urla în portavoce. Da, nu știa să se apropie de grup și tot vorbea de bani, că dacă uitați nu știu ce, trebuie să plătiți atâta, dacă nu veniți la barcă la timp, luați nu știu ce taxi boat care costă nu știu cât, amendă pentru aia, adică punea lucrurile negative în față. Nu ne-a făcut experiența foarte plăcută. În fine, asta este, a trecut. Bine că am văzut insula James Bond și am apucat să ne bucurăm și de experiența asta. Însă, dacă ar fi să mai ajung prin partea asta de lume, mi se duce vocea, nu știu de ce. Cred că am băut prea multe băuturi reci și fiind foarte cald afară, cu băuturile reci, da, în fine. Și am stat la aer condiționat aici în casă. Așadar, dacă ar fi să mai ajung prin zona Phuket și să mai fac excursii, aș mai merge la Maya Bay, pentru că era absolut superb acolo, superb, plaja aia minunată și nisipul așa fin și alb și culoarea apei, minunată imaginea, mi s-a impregnat așa pe retină. Așadar, aș mai merge la Phi Phi Islands, la Maya Bay, însă n-aș mai merge a doua oară la James Bond Island. Am văzut-o odată și cred că mi-e de ajuns. Și încă o chestie, dacă aș mai ajunge în zona Phuket, n-aș mai sta în Patong, unde ne-am cazat acum. Noi ne-am interesat de zona asta, știam că e mai bumții și mai cu petreceri și muzică și așa, dar am crezut că e mai mult o stradă, Bangla Road, care e așa, dar nu. Cu greu am găsit o stradă și niște localuri, baruri, care să fie ok și să nu știu, să nu-ți dea țeapă. De exemplu, am fost într-o seară la o terasă, nu pot să-i spun bar, o terasă într-un market din ăsta și a cerut Tibi o bere, a plătit-o și nu mai venea berea. Și a întrebat-o pe chelnerița la care a cerut berea, aia, da, nu știu ce se întâmplă, trimit pe altcineva, a venit altă fată, aia nu știu ce se întâmplă, a mai venit încă una, vai, dar n-am auzit nimica de genul ăsta și tot așa, se făceau că nu s-a întâmplat nimica și că n-a comandat nimeni nicio bere și n-a plătit nimeni nicio bere și până la urmă, după insistențe și așa, au adus berea într-un final, berea plătită. Da, se întâmplă multe țepe de genul ăsta, poate chiar și mai grave. Din fericire, până acum, noi doar neplăcerea asta, să spun așa, am avut-o, în rest a fost ok, pentru că am încercat să ne îndepărtăm de aceste zone și baruri de o calitate îndoielnică. Însă e greu, v-am zis, e greu să dai de ceva care e ok și care să nu încerce să îți ia banii și atâta. Ți se vinde orice, absolut orice, toată lumea trage de tine. Sunt acele masioze, între ghilimele, și acele saloane de masaj unde stau fetele, da, efectiv de o parte și de alta a trotuarului, trebuie să treci printre ele. Și cu fetele, cu femeile n-am nicio treabă, dar cu bărbații. Și am văzut cum trăgeau de bărbați și de Tibi au încercat să tragă, l-au atins așa de mână, că era în fața mea.
Dar era un băiat la un moment dat, voia să treacă și s-a pus în fața lui o masioză din aceasta și nu îl lăsa efectiv să treacă, îl trăgea de mână, de mânec, omul îi zicea nu și până la urmă a trebuit să ocolească omul pe stradă ca să treacă de ele. Da? Nu, sunt foarte agasante și ele și alții de pe Bangla Road, în fine, da, nu e un mediu care îmi place. Da, v-am zis, știam în mare ce este aici în zona asta, dar am crezut că e o stradă, cel mult două și cam atât. Dar, na, din păcate e mai mult de atât. Însă am găsit o zonă mai ok, o stradă cumva paralelă cu plaja, lângă faleză chiar, și acolo sunt localuri mai ok și nu trage așa lumea de tine. Prețurile la anumite restaurante, localuri, poate sunt ceva mai ridicate decât în alte părți, dar ne-am asumat, pentru liniștea noastră, ne-am asumat treaba asta. Da, deci dacă aș mai ajunge în Phuket, Pattonggu sare din schemă din start. Am înțeles că zona Krabi, care este o altă provincie diferită de Phuket, da, am înțeles că acolo în Krabi e mai ok, e mai liniștită treaba. Da, în fine, până o să mai ajungem noi încă o dată în Thailanda, dacă o să mai ajungem, cine știe când, cum, dacă se va întâmpla treaba asta. Bun, deja mi se pare că vorbesc aiurea și nici vocea nu mă mai ajută. Sunt și foarte obosită pentru că ne-am trezit de vreme, în câteva zile ne-am culcat târziu, că am vrut să profităm și să ne bucurăm de vacanță. A fost și mult soare, multă căldură, care știți că te moleșește. Ok, mâine este ultima zi, v-am zis, în Phuket și o să fie zi liberă pentru toată lumea, nu avem niciun tur, nimic programat, atâta vrem să mergem la niște cumpărături pentru suveniruri și în rest o să vedem ce mai decidem. Gata, părăsim Phuketul, ne-am îmbarcat în avionul ce ne duce spre Bangkok și o să mai avem cam jumătate de zi în Bangkok. Ajungem pe la 3, la amiază, 4, ceva de genul acesta. Nu o să mai fie foarte mult timp, dar vedem ce mai putem face. Ieri n-am mai filmat pentru că nu s-a întâmplat nimic notabil. A fost în mare parte zi de cumpărături și pentru noi și pentru cei de acasă. Am cumpărat suveniruri. A fost așa zi liberă, fără tururi, fără nimic. N-am mai ajuns la plajă. Am fi vrut să mai prindem măcar o oră, două la plajă, dar n-am mai ajuns. Asta este. Și am ieșit pe seara, am filmat seara, că am fost la un bar și era fire show, un show așa cu flăcări, cu niște băieți care se jucau cu focul, ca să spun așa, și a fost fain, chiar interesant. N-am prins niciodată așa ceva și mi-a plăcut, am filmat acolo destul de mult și acum avem vreo o oră și un pic până spre Bangkok și încă o oră transferul de la aeroport la hotel. Am vrea să mergem la un restaurant care servește supă ce se gătește de vreo 50 de ani acolo. Am văzut treaba asta la Cristi și Ralu. Ei au fost de mai multe ori acolo și am zis hai să mergem și noi dacă tot avem aceste ore de pierdut și da, e interesant. O să vă spun la momentul potrivit care e treaba cu supa asta ce se gătește de atâția ani și după aia poate un market și cam atât, că mai mult nu ne ajunge timpul. Avem zborul mâine foarte dimineață, de fapt nu zborul, transferul spre aeroport este pe la 5:30 dimineața, zborul pe la 9:30, cam așa. Și ajungem seara în Fiumicino și stăm o noapte acolo, după care a doua zi, cum ar veni, ne întoarcem spre Iași. Streets feel alive. We mix with life. Ghost town blown down, and life shines back. Go fast, such a blast on a train, on a boat, on a plane, so good to feel the rush again. Am
Am ajuns la cazarea din Bangkok pentru noaptea asta. Eu nu prea sunt la capacitate maximă, că mi s-a făcut puțin rău, greață de dimineață, ca să fac și o rimă. Am mâncat un croissant destul de gras, ce drept. Un croissant cu cașcaval și un vanilla latte și nu știu, nu a fost tocmai ok. Și râdeam așa în mintea mea că am mâncat toate ciudățenile până acum și mi-au dat în cap o cafea și un croissant. Da, în fine. Dar am luat niște pastile și poate încet, încet îmi revin. Cred că am o față absolut superbă. Trecând peste, hai să vă arăt puțin cazarea. Bineînțeles că nu arată ca în poze, de ce ar arăta. Până acum, cea mai ok cazare a fost prima la care am stat, primul hotel din Bangkok. Aici e intrarea, aici avem zona de minibar cu fierbător, apă. Avem apă, ai văzut? Da. Măcar atât, da. Ok. Asta e dulapul. Bun. Papucei. Ne-au pus să ne descălțăm înainte să intrăm în lift și să luăm niște papuci de acolo. Am mai auzit de chestia asta prin Japonia, dar, mă rog, în Japonia presupun că e mai curat decât pe aici. În fine, aici e o zonă cu chiuveta și oglinda. Hello, cu fața dărâmată din oglindă. Bun, intrăm pe aici și avem vasul de toaletă. Și în partea opusă avem dușul. E așa ca design, camera arată destul de interesant. E mai ok în ce privește curățenia decât cazarea din Phuket, dar tot nu arată ca în poze, asta este clar. Și zona de recepție era foarte, foarte ponosită. Bun, deci am intrat pe acolo și se poate intra sau ieși și pe aici. Și ajungem în cameră. Hello! Bun, 2 paturi twin, un Tiberiu obosit, bineînțeles, televizor care nu o să fie aprins never ever, de către noi cel puțin. Vrei să niște emisiuni în tailandez? Emisiuni în tailandez, da. Și un birou pentru copii, dacă e de mic, și un scaunel pentru copii sau pentru pitici, cine știe. Și avem și o terasă destul de mare. Ok, o zonă aici de stat. Și e drăguță priveliștea, dă către un canal. Cam așa e făinuț podul acesta. Și cam asta este priveliștea. Pare mai liniște decât în celelalte părți. Cel puțin la cazarea din Phuket. Stați să întorc camera. La cazarea din Phuket era gălăgie din toate părțile, se auzeau de toate. Hote, oameni, nu știu, mașini, muzică, televizoare, trâncăneli, era și un flex la un moment dat. Da, a fost absolut super pe partea de odihnă și liniște, adică nu prea a fost. Ok, haideți că ne dăm un refresh, eu sper să-mi revin și ieșim să mai explorăm cât putem în orele care au rămas. Am venit de la Chatuchak Weekend Market. Este o piață care e deschisă doar în weekend, cum îi spune și numele. Doar că mai avem doar vreo oră de plimbat pe aici, că am făcut cam jumătate de oră de la hotel până la piață. Se închide la 6 și e 5, stați că vă spun, 5 și 7 minute. Așa că nu avem prea mult timp, oricum loc bagaj nu mai este. Adică, mă rog, loc este, kilograme nu mai sunt, că am depășit puțin cu 1 kilogram. Așa că doar ne uităm. Doar ne clătim ochii. Am găsit surse diferite. În câteva surse se spunea că e cea mai mare piață de weekend din lume, în altele că este printre cele mai mari. Deci, oricum e acolo, are 15.000 de standuri, más o menos, și aici găsești absolut tot ce vrei și ce nu vrei. Mâncare, haine, bijuterii, huse. Am văzut că se vând și animale de companie, nu vreau să ajung în zona aia de piață, sper să n-ajung. Găsești mâncare, băutură, tricouri, genți, încălțăminte, am zis, tot ce vrei și ce nu vrei găsești aici și cu siguranță se pot negocia prețurile. E o idee bună de venit aici de dimineață și stat toată ziua, sigur găsești tot ce vrei și pentru tine și pentru familie, suveniruri. Și de venit la începutul vacanței ca să ții de o grijă după aia. Noi n-am avut foarte mult timp în Bangkok, nici când am ajuns, nici acum, că avem doar câteva ore. Dar dacă stai vreo 5-7 zile, îți rezervi una pentru Chatuchak Market.
Dar să fie în weekend. Asta e toată ideea, că în restul săptămânii e închis. Da, clătim ochii pe aici, am văzut o rochiță foarte drăguță, degeaba am văzut-o. Mergem mai departe, Tibi a văzut un tricou foarte drăguț, degeaba l-a văzut. 100 de bați, ohoho, ieftin. Cum era materialul? Da. Da, materialul era da, deci nu foarte bun, asta înseamnă. We're invincible. You and I can, we take a spin down the highway, never let go. So we drive to the show and we shout, we don't know how it goes, so good to feel the rush again. And it's never coming down, we're invincible. Au și la interior standuri și nu știu dacă se vede. Se întind standurile până în capătul clădirii și în partea asta la altă. Cine știe, poate mai ieși la etaj. Se face și masaj aici, v-am zis, ai de toate. Chiar păcat, e fain marketul, păcat că nu avem nici timp, nici kilograme de pus în bagaj. Că merita să luăm de aici niște lucruri. Am văzut niște rochițe așa de faine, așa simpatice, dar da, altă dată. Ia uite ce coșuleții, gentuții din cauciuc, cred că-s, nu? Așa par. Cosmetice, săpunuri, bed bombs, arome de cameră, portofele, mâncare, snacks-uri. Au și magazine cu preț unic, 100 de bați orice, și au suveniruri. Plin de elefanței, bineînțeles. everything 100 baht ค่ะ Am descoperit, suntem la etajul 1 și urcăm până la etajul 3. La etajul 3 este food court. Grand Bazar din Istanbul e minciună pe lângă ce e aici. Am ajuns fix în zona în care nu voiam, cea cu animăluțe. Am văzut reptile și cățeluși și păreau chinuiți, înghesuiți, da, am trecut repede pe acolo. Și am ajuns la standurile de mâncare acum. Tibi vrea să-și ia niște cârnați, ceva, câtebăți, ăștia? Cât-s? 20 de bați sau Habar n-am. 5 bucăți 20 de bați sau 5 bați o bucată sau... Sigur, dar nu cred că... Da, nu știm exact. Ia cărnăciorul și îl bagă în sosul ăla. Și e 5 bați 1. Acum să mă caut de bați, nu? Cred că e spicy, așa pare. Thank you very much. Ne îndreptăm spre ieșire, deși este 6 fără un sfert și nu pare că vrea să închidă nimeni, adică probabil era o oră estimativă și lumea ține deschis mai mult. Nu mai ajungem la supa care se gătește de peste 50 de ani, că e departe, distanțele sunt mari, traficul e jale și am face cam jumătate de oră, 40 de minute până acolo, până vine Boltul, întâi stați că durează și asta și acolo se închide la 7. Așa că, da, din păcate nu mâncăm supă de 50 de ani astăzi. Take a spin down the highway, never let go. So we drive to the show and we shout, we don't know how it goes, so good to feel the rush again. And it's never coming down, we're invincible. Suntem în Fiumicino acum și mergem spre un local să mâncăm un mic dejun. Ieri am avut zborul Bangkok-Roma. Am aterizat pe Fiumicino și ne-am cazat pe lângă aeroport. N-avea rost să mai mergem până în Roma. N-am mai vorbit cu voi de după intervenția cu piața din Bangkok, pentru că mi-a fost rău în continuare. V-am și spus atunci, în după amiaza aceea. Nu mi-a trecut așa de repede pe cât speram. Așa că tot ce voiam să fac era să dorm, doar că na, a fost zborul acesta foarte lung de 12-13 ore, plus ore de stat pe aeroport, cu răul meu. Vă dați seama că n-a fost o combinație foarte bună. Aseară, când am ajuns la cazarea asta din Fiumicino, eram ruptă de oboseală. Nu cred că am mai fost atât de obosită vreodată în viața mea. Am încercat eu să ațipesc pe avioane, pe zboruri. Am mai ațipit așa, pe aici, pe acolo, dar n-a fost nimica relaxant și odihnitor. Și după ce am ajuns la cazare aici, am făcut un duș și direct în pat m-am băgat.
și azi mă simt mai bine. Nu sunt 100% eu, ca să spun așa, nu mi-am revenit 100%, dar e mult mai ok. Se putea și mai rău cu ce am avut eu. Am avut doar o stare de greață așa și nu puteam să mănânc nimic, ceea ce înseamnă că vreo 2 zile nu prea am mâncat. Și da, asta este. Se mai întâmplă. Bine că a fost fix la final și nu la începutul excursiei sau când aveam acele tururi cu barca, că ar fi fost mult mai nasol. Da, trece și asta. Trebuie să facem stânga? Da. Ok. Și am intrat ca să fac totuși o încheiere pentru aceste vloguri, să nu vă las chiar așa în plop cu ultimele imagini pe care le-ați văzut. Așa că vreau să vă mulțumesc pentru vizionarea acestor vloguri din Thailanda. Eu încă nu știu ce a ieșit, că nu m-am uitat pe imagini, o să văd de acum încolo, după ce ajung acasă și editez. După amiază avem zborul spre Iași și ajungem acasă și o să ne liniștim și noi. Și voiam să vă spun, să vă rog, dacă aveți ceva întrebări despre Thailanda, să le lăsați în comentarii. Eu o să fac un mini haul, baby haul cu ce mi-am luat de acolo, nu sunt foarte multe lucruri, dar o să fac un haul separat și dacă o să fie ceva întrebări despre Thailanda, despre excursia asta per total, o să răspund acolo la întrebări. Așadar, aventura din Thailanda s-a încheiat. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare. Ne citim în comentarii ca de obicei și ne vedem la vlogurile viitoare. V-am pupat! Pa!